Dacă eseul la română ți se pare prea greu, lasă-mă să te ajut. Mi-am rescris toate eseurile ca să-mi dau seama cum să iau notă mare și să nu mă chinui prea mult. Mă rog, eu m-am chinuit, dar ca să știți voi. Am să vă explic pentru orice roman. Primul paragraf al eseului trebuie să conțină introducerea. În sensul în care spui câteva lucruri despre autor. Spui dacă ții minte anul în care a ieșit romanul și câteva lucruri despre el și în ce curent se încadrează. Bun, din chestia asta poți ușor la următorul paragraf să spui de ce se încadrează în acest curent. Next, prezinți tema. Tema trebuie să fie mai specifică și este specifică fiecărui roman. Intri puțin în detalii gen de ce este tema asta sau dacă mai sunt subteme, iar apoi adaugi cele două secvențe. Cele două secvențe sunt ușor de ales, dar eu recomand și pro-tip este să mai puneți o secvență. Arătați că știți mai bine romanul și că chiar ați depus efort să-l învățați. Elementele de structură. Titlul, și aici depinde, dar dacă chiar n-ai idee de alte elemente de structură, poți să iei conflictele. Paragraful de încheiere. În lumina informațiilor arătate, romanul acesta, insert roman, se încadrează în insert curent și este unul din cele mai importante opere ale literaturii române, deoarece insert de ce? Pentru că depinde la toate. Și gata, ăsta este eseul tău la română. Și dacă tot adaugi mici comentarii la fiecare frază, se fac peste 400 de cuvinte. Să spuneți la ce mai aveți nelămuriri și ne vedem data viitoare. Ca să fie mai ușor, aici vă las structura.